De ce să fug? De ce dai mine, domn șef? Las că spui eu la post, hai. Alumiai, hai și tu la post. De ce dai mine, domn șef, dacă nu știi despre ce e vorba? Aoleu. Nu știu despre ce e vorba. Nu ești tu ăla care a sărit și a dat cu pumnii în domnul Tache? Nu. El a sărit cu pumnii la mine. Da. Da. Și de ce n-ai venit la mine să-mi spui? Ce eu sunt aici de florile mărului? Am întrebat de ce e făină mai puțină. Așa. Și de ce a dat în Ion alumiai. Și atunci a sărit la bătaie. Ce stai la discuție, jandar? La post cu el! Făină lipsă, zici. Domnul primar e hoț. Pentru toată lumea domnul primar e domnul primar, iar pentru tine e hoț. Da. Pentru mine, domnul primar, e hoț. Ce? Marică, te știți nașul! Ce stai să mai puneți mâna pe el? Domnule primar, ce pui jandarmii pe mine, domnule primar, dacă ești cinstit? Dar nu ești cinstit, domnule primar! Săriți! Jandarmă! Și ți-e frică să afle lumea că ești hoț?